Ce faceți? Dar cum e sămânța voastră? Faină plajă, că câțiva mergi la plajă. Ori am întrebat și eu. Vreau să știu și eu, stați acasă și eu stau acasă. Ați văzut shorts-urile? Ăsta e pe live, că a pus freaking chat live. Și încă nu-mi dă, bro, deci încă nu-mi dă. Și când faci chat live trebuie să stai cam freaking 8 ore. What the freak? Oh my god. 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 What the fucking freak? What? Cum se poate întâmpla asta? Oh. What? Cum se poate întâmpla? Bine. Pot să schimb? Pot schimba skin-ul, dar cum se poate? Bro, what? Deci, nu mai zic cuvinte, bro. What the frick? Da, o să pun și asta pe al doilea canal, că am mai multe videoclipuri pe acest canal decât pe al doilea. Умнетадишь. What the fuck? Stai că mi-am... Deci, what the frick? Dacă cădem în lava, măcar să facem 100 de capa. Ok, ne mutăm un pic, Și acum am băgat doar 400. Dacă cădem în lava, să facem doar un abonat și pe care o să vi-l arăt. Fac videoclipul ăsta și îl pun și pe celălalt. Dar zic... Oh, what? Bine, mă bag așa la... Vedeți? Acum cădem și bine, mă. Bine, am făcut aia, că oricum nu sunt bun, dar măcar să duc. Ce găsim? Oh my god! Deci dacă aveți și voi pe mea fost aceste chestii, să căutați și bine, dacă vreți să mergeți sus, bine, scoți Odin. Mergeți sus, nu mai puteți doar dacă sunteți puțin. O să mergem pe drumul ăsta. Nu, e doar lava. Măcar am găsit niște... Nimica. Nu, știu că ne... De ce? Bun.
e doar bedrock. Nimic mai bun. Nu, acest videoclip e fucked up. E foarte fucked up. Pentru că noi cred, eu cred că era nu era. Nu mai știu unde am. E pe drumul. Ce neamânt? Dacă găsim aia cu lava, suntem foarte norocos. Oh my god! Dacă punem clip lângă lava, nimic. Să scăutăm sponge. Super. Head. Punem head sponge. Oh. What? What the glowing squid? What, avem un glowing squid? Hai să-l omorâm. Scăutăm den. Cred că așa scrie ordinul. Ce aici găsesc? Avem glowing squid, find her. What the f... Care nu este un omelet. What the... Hoglet. Ulf. Glin. Axolotl știm. Goat. Say goat. Blaze. Shulker. Vidica. Hub. Vex. Tortol. Și nu mai știu. Nu găsesc. E cred că vine în apă. O, ce... O, ce stos. Și aia vreau să încerc ceva. Bine să trag un părtă, nu vreau să... Bă, dar mergea dacă dădeam... Ăla cred că Minecraft-ul adevăr. Nu știu să... nu doar... Joc pe Facebook. Deci bun. Iarăși am fost păcălit de către... Victor! Era ăștia. Hus? Ce-i huscul?
Chiar nu știu.